peste 15 și Racea, solul de asemenea evoluții foarte bune, Racea, Porgras, Bulimar cu cea mai mare notă, aproape de 15, 14,950. Cătălina de asemenea, o evoluție frumoasă. Săriturile am văzut de două ori, Iurcenco 7-2, am văzut însă un 5-4 foarte frumos la Cătălina Ponor. Evoluții interesante la paralele cu reale posibilități de progres, da? Mă gândesc la Ana Porgras, dacă i-ar fi ieșit astăzi și coborârea ar fi fost foarte 15. Bine. Da. Racea s-a apropiat de 15, Haidu a trecut de 14, Andrei 13, iată 950. Per total, un plus pentru echipa României, sigur, un concurs fără prea multe ratări, la ceea ce ne gândim noi din afară că ar fi variantele pentru echipa României. Cel mai bine însă știu antrenorii, cei sigur care sunt zi de zi cu fetele în sală. Și să nu uităm că atât Izbașa cât și Chelaru sunt la Izvorani, ele se pregătesc. Să sperăm însă că sunt sănătoase și apte. Trebuie însă să treacă și peste anumite praguri de durere și peste anumite blocaje mentale. Sunt convinsă că Sandra, o știu puternică, poate trece peste acest incident care i-a rămas în minte de la naționalele din 2009, cu acea nefericită întâmplare de la Buzău, când și-a rupt tendonul ahilian. Totul stă în puterea minții, Sandra. O cunosc și pe Iordache destul de bine și știu că este extrem de ambițioasă și că Larisa va face totul ca să revină cât mai repede pe aparate. O așteaptă Londra și mi-a spus odată că vrea să fie precum o cometă. Păi să lovească Londra atunci. Fetele însă trebuie să înțeleagă că e nevoie de muncă într-un ritm constant pentru a ajunge la performanță. Orice antrenament furat este de fapt o îndepărtare de medalie, o îndepărtare de podium. E greu să înțeleagă acum. De obicei recunosc acest lucru atunci când se lasă. Laura Mitchell din Marea Britanie. Da, Sim. Și a nou venită în echipa Marii Britanii, Kelly Sim. În testări, cum spune Adrian Stan. Sistemul de pregătire este altul în Marea Britanie. Fetele stau în cea mai mare parte a anului la lot, vin în stagii de pregătire la cantonamentul oficial, acolo unde, să spunem, capitanul este Adrian Stan. Au foarte multe concursuri bilaterale sau triunghiulare care se transformă în niște trialuri de selecție pentru competițiile majore ale gimnasticii. Chiar utilizare destul de joasă. Dacă Stan i-a învățat gimnastică pe englezi, britanicii l-au învățat ceea ce înseamnă a fi manager pe Adrian Stan. De foarte multe ori mi-a spus că e adevărat că el a dat mult gimnasticii din Marea Britanie, dar a și învățat multe de la ei. Este exact ce ne cam lipsește nouă în sistemul sportului actual. Poate că lumea trebuie să se gândească că trebuie să schimbăm ceva ca să rămânem sau să urcăm din nou în vârf în sporturile în care n-am mai fost de mult. Nu s-a anunțat încă câștigătoarea, va începe festivitatea de premiere. Urmează festivitatea
perioada de premiere. Să sperăm că ne vor permite colegii din studio să rămânem, să vedem și cine a câștigat această întrecere, să vedem care este noua campioană națională. 2011, un an important. A fost o competiție frumoasă. Da. În condițiile în care, așa cum ai spus și tu, lipsesc cele două gimnaste de bază, de bază ale echipei. De fapt, exact. Ultimele fete medaliate la campionatele europene, exact. Alături de Raja, bronzul de la individual, dar Sandra Izvașa, dublă campioană europeană la Berlin, Chelaru a secundat-o cu brio la sol, sigur, da. Chelaru a luat medalie și la mondiale. De admirat revenirea Cătălinei Ponor după pauza pe care a făcut-o. De admirat și revenirea Dianei Bulimar. Da, absolut. După așa operație. Da. Acum un an se zicea că nu o să mai facă gimnastică niciodată și acum o vedem cu cea mai mare notă la sol. Așa că, din nou, un câștig pentru echipa României, noastră. Da. Trebuie să mulțumim doctorului Filipescu, doctorul care s-a ocupat și a făcut operația Dianei. Ar trebui să mulțumim foarte multor doctori. Multor doctori. Da. Din păcate, n-am ce face. Ceva este. Sunt foarte mulți copii care se accidentează și sunt niște accidentări care nu se pot depista la prima vedere. La prima vedere. Am făcut o groază de remeneuri.
revenit Cristi, din păcate încă o dată aceeași problemă, cineva se joacă cu noi. Noi nimic, nu s-a întâmplat nimic, aș putea spune. Încă nu. Nu s-a anunțat câștigătoarea. Da, îi dăm legătura colegei noastre, Suzana, sper că ne aude. Lângă ea este Adrian Stan, să-l ascultăm și pe coordonatorul din Marea Britanie. Așa este, Alina, lângă mine se află directorul tehnic al echipei Marii Britanii. Domnul Stan, spuneți-mi cum vi se par naționalele până în momentul de față? Sunt foarte utile. Cred că sunt foarte utile nu numai pentru gimnastele românce, dar și pentru gimnastele britanice. În mod categoric există o diferență de nivel în momentul acesta. Noi venim după o perioadă de odihnă. Suntem în a treia săptămână de pregătire înainte de campionatele mondiale. Am vrut să le expun la condiții mai grele de pregătire în sensul climei. E foarte cald, ele nu sunt învățate cu căldura. Au trebuit să călătorească câteva ore bune, plus au avut neșansa să le prindă mini-tornadă pe drum. În sfârșit, s-au speriat? Ba, s-au speriat, ca toată lumea s-au speriat, dar sunt mulțumit. Este primul concurs după o pauză destul de lungă al Cătălinei Ponor. Ați urmărit evoluția ei, cum vi s-a părut? Cătălina Ponor a fost și este o gimnastă de foarte mare valoare. Este mai mult decât pozitiv revenirea ei și nu și-a pierdut nimic din clasă. Ne așteptăm la lucruri mărețe din partea ei la Tokyo? Acum, lucruri mărețe e o treabă relativă, dar Cătălina Ponor în mod categoric aduce substanță echipei României și maturitate, ceea ce cred că este nu numai un bonus, dar un lucru în plus față de mondialele de la Rotterdam. O prietenie foarte strânsă între România și Marea Britanie. Între Marea Britanie și România, între Belu și Adrian Stan, între antrenorii români și antrenorii britanici. De mulți ani noi ne pregătim împreună. S-a întâmplat, ne-am bătut echipa României la Birmingham, nu contează, deci noi mergem înainte, ei merg înainte, facem tot ce ne stă în putință să ne ajutăm reciproc. Contează foarte mult că vă pregătiți împreună? Cred că contează foarte mult din ambele puncte de vedere. Normal, sistemul în Marea Britanie este foarte mult orientat pe business, deci pe cantitate. Se poate întreține singur, deci nu finanțat de stat. Sistemul din România a fost conceput pentru înaltă performanță. Încet, încet, Marea Britanie a crescut, România învață să facă business, Marea Britanie învață să facă performanță. Aveți, câte fete aveți, le-ați lăsat acum? Încă trei fete sunt acasă. Ne pare rău că n-am putut-o aduce pe campioana europeană de la paralel și mondială de la paralel, Tweddle. Dar la vârsta ei, are 27 de ani, trebuie să avem foarte mare grijă și este până un alta sub tratament medical preventiv. Și cum se descurcă la 27 de ani? Nu e o vârstă cam înaintată pentru gimnastică? Vedeți, cred că a fost o preconcepție gimnastica să termine la 20-22 de ani. E dovedită în lume de un număr mare de sportive, începând cu Șușovitina, Tweddle, Lisbașa, Ponor, Kathleen, deși Kathleen s-a retras. Sunt foarte multe gimnaste, vârsta medie a crescut, e peste 20 de ani în momentul acesta. Cred că gimnastica e un sport de lungă durată, atâta vreme cât gimnastele pot rezista la presiunea nervoasă a competițiilor de gimnastică și își pot menține forma fizică. Alte cuvinte, evoluează? Gimnastica evoluează tot timpul. Câteodată codurile de punctaj nu sunt cele mai avantajoase. Datoria antrenorilor e să găsească cele mai bune soluții, să obțină cele mai bune rezultate. Mulțumesc frumos! Da, poate o să o auzim și pe Cătălina Ponor sau Octavian Belu, sunt în apropierea Suzanei.
Până atunci însă, interesant ce a zis domnul Stan legat de bani, de gimnastică, de afacere, de performanță. Cine înțelege, știe despre ce este vorba. Despre sistemul de pregătire, nu doar al gimnasticii, ci în tot sportul românesc. Eu cred că trebuie să avem curajul să spunem că e un moment de cotitură, pentru că altfel, după 2016, dacă așteptăm doar totul de la stat, la cum merg lucrurile, criza mondială e cum e, se cam închid ușile și atunci nu vom mai avea deloc mare performanță. Ușor, ușor vor trebui să apară cluburi susținute și de mediul privat. Trebuie să atragi oameni din mediul privat. Sigur că e greu, nu există o legislație care să-i avantajeze pe oamenii care ar da banii spre sport. Vorbim de legea sponsorizării. Știm că abia s-a reușit ca o parte din banii proveniți de la loterie să se îndrepte spre sport, spre sănătate, spre învățământ. Și cred că am primit clasamentul. Da, mulțumesc celor care s-au gândit la mine. Iată, din două locuri am primit foile. Frumoasă surpriză. Ana Porgras a câștigat, iată, concursul 58-650 pentru sportiva de la Farul Constanța. Racea este pe 2, Cetate Deva, 58-525, o diferență mică. Tot Cetate Deva cu Raluca Haidu pe 3, 57-675, pe 4 este Bulimar, pe 5 Andrei, Drăgoi pe 7, Trenca pe 8, Balea pe 9, Cătălina evident, în locul 13, da, dar ea nu are un aparat. Au intrat probabil în calcul și note pentru sportivele din Marea Britanie. Da, bineînțeles. Dinamo, iată, pe locul 1 a intrat în calcul, pe 2, locul 1 Cetate Deva, cum era și firesc, da, Racea, Haidu, Trenca, Balea, 4 fete pentru Cetate Deva, destul de apropiate ca valoare, ca dificultate și execuție. Deva câștigă un titlu național la echipe, Porgras duce titlul național la Farul Constanța. Mă uit și la nota de la paralele pe care nu am văzut-o în transmisiune directă. 6-2 dificultate, 6-2, exact. 8 la execuție, 14-2. Și era un exercițiu peste 15-200. Și iată ce notă a primit Ana la execuție la pârnă, 9-325, cea mai mare notă din concurs, 6-5 la dificultate, 15-825. Și Bulimar a primit peste 9 la sol la execuție, 950. Sol din 5-8. Ponor, de asemenea, peste 9 la execuție, la sol. 9.375 la execuție la bârnă pentru Cătălina. Peste 9 la execuție și la sărituri. Iată, 3 aparate care le-a făcut cu note peste 9. Peste 9. Festivitatea de premiere, în întrecerea cu echipe, a maestrilor Odești 2020.